Hai că și astăzi văd că e un pic mai înorat dimineața. Ce? Zic, e un pic mai așa dimineața, nu e așa de soarele de puternic și avem noroc, știi? Avem noroc, mami. Altceva. Am oxit asta. Aha, da. De la soare. Cred că le-a dat cu un lac cu ceva. Da. Dar torturile astea sunt nemaipomenite. Arată frumos. Sper să mai dea o mână. Da. Nu, a început să bate jucării. Păi, pentru terminarea care se arăta la televizor că se vând la... Cum îi zice? Am uitat, era de numit. Scrie pe el. Da, nu scrie nimic pe el, da. Care sunt la modă acum așa. Da, că la bate jucărie, cine dă pe el? Cât era pe el? 60 de lei, cât era? Te-ai uitat tu pe net, cât era? 30, 60? Nu mai știu, nici nu mai știu. Cam așa. Da, mă, sunt scumpe toate plușurile astea, n-ai observat? Am văzut că tot așa. Da. Sunt toate scumpe. Asta nu e prea bine sus. A picat nițel ce. Băi, am explicat un pic, ce spun eu. Mă răcorea. După ce iau eu, iau eu dober, tu dober. Aia mirosea a pepene. Da. Parfumul fata aia, cu buricul gol. Asta e ce să fac. Mirosea a pepene. Miroase, ce miroase. Hai odată! Da, ai făcut, frate. Ești supărat? Îl duce înapoi în casă imediat, să-l pierde acolo. Să-l pierde acolo, nu în stradă. Deci noi să lumea la el. Se uită lumea, fiecare are problemele lui, mă. Da, Ce să mai zic, da? acolo și face, da. Da, poate aia din parc unde ne-am plimbat noi, da, și mai aia, da, Ce să faci? răspățata aia. Sunt copii care sunt unul singur la părinți, au și bunici, au și alte rude care cocoloșesc alintă și atunci... Nu mai știu unde era, în America pe undeva. Era tasul copilul la supermarket și nu făcea la urât pe magazin, Și ce crezi că nu sunt? a luat ăla după raft, a dat pe jos, a tătit pe jos, ca... Sunt și la noi din ăștia mai. Ce, dacă îl vedeai, murai de râs. Brea de-alea, cereale de-alea cu lapte și taxul punea înapoi și uite așa, la după raft și bang, bang, bang pe jos și lumea s-a uitat lung așa la ei. Gata, mai da atâta să nu că mă lovește și licență. Ce bine că e Să răcoare. dai cu fugiței cu ăștia. Da, mă, da, ce răcoare e și bine acum. Dar numai acum dimineața. Să nu ai niciodată cu copil de ăsta răsfățat și N-ai ce să faci, mama.
răzgăia și... Să nu-i judeci pe alții, pentru că nu știi și uite și noi în ce situație am ajuns, așa că degeaba îi judecăm. Și ăla nu mai vrea să plece de acolo, nu mai... Hai, dar lasă-l încolo de copil. Da, Vrei să vorbesc de el până la magazin? nu. Păi, Ți-am povestit așa ce s-a întâmplat. să fie acolo la ei. Până la urmă l-a dat afară după la urmă, din magazin. Nu e normal să faci așa Da, tu ceva. ca părinte îl scoți de acolo, dacă vezi că Da, faci așa, bineînțeles. îl scoți și îl duci, băi, altă dată nu mai mergi. Sau ți-l legat undeva. Unde te duci, Nu că îl ți-l legat undeva și nu e gata. animal sau mai știu ce, dar dacă Vorba vine. îți faci o dată, de 2 ori așa ceva, a 3 oară gata. Stai acasă, nu mai mergi. Sau nu mai intri în magazin. Că nu-l duci la magazin de astea, unde teletonice. Că nu mai afla ai el dacă bun. la- Da. Crezi că toți au pasiuni din astea? Zic eu, nu. Da. Și dacă se uită, nu face nimic rău, în definitiv. Doar aia de Alexandru, zi, măi, păi nu te duci să-ți iei medica, că nu mâine. Păi mâine zi trebuie să te duci și la spital în partea aia. Pe de-o parte are dreptate de ștaică, că e cam putoare, stă acolo, noi cumpărăm de toate, venim cu ele acasă și gheață la bot și tot ce trebuie. I-am zis, mă, mergem și noi, că mergem până la intrarea acolo, nu intram noi în spital. Și luăm prin spate, prin acolo, avem benzinăria aia acolo, la Da. Babeș. Așa, și așteptam în spate acolo. Nu că a luat pastilă și că e lene și că... Ia uite ce doarme. E răcoare acum și bine. Ijeană tot. Aha. Pe urmă se ascund săracele, acum că vine soare. Acum că vine soare, poate să stea liniștită, pe urmă trebuie să-și ascundă. Nu l-am mai văzut pe ăla cu dubita lui. Înseamnă că e plecat pe undeva în țară. La muncă, da. Îți dai seama că având dubița, probabil de asta care transportă pe și pe mulți mamă pleacă din țară. Se duc în altă, dacă nu găsesc aici. Le combine. Ești perișoare, da? Tu e acolo, terasă, ce-au făcut ea? Da. Probabil că să stea afară și copilașii și asta că e cald. e Cum au vară. făcut pe ăla? Nu. Se încurc din astea cursuri de vară. Ah, Nu știu că și cursuri de la 7 la cu ele. Asta și mă, n-am terminat școala.
Înainte să dați de școala de vară. Mai fac probabil ceva, îi antrenează niște activități, știi? Mai duc undeva la... Da, poate să duc undeva pe ei, pe la muzee, pe la Da, parcuri, pe la... de aceea, da. Așa moare, trotuarul ăsta așa moare. Da, Nu mai face nimeni trotuarul ăsta. face dărâmă în alte locuri unde a mai fost făcut și ăsta săracul de om. Da, i-am prins pe... Păi cum știi că și înainte când mergeam pe jos îi prindeam căzând? Și da, O afară de acolo. da, ce vorba. Că ai tu să vorbești. Au făcut Dar uite-te curățenie, înainte. S-au rupt, sunt 3 dar și au făcut pe aici. Mai mult de o grămadă la făcut timp. Iar Da. Ia stai curățenii la ei. Nu he mă. 3-1. Aia vorbea și își uita încolo. Dacă dai peste oameni. Sunt ei angajați, au salariu, au asigurări de sănătate, au de cap. No. Ăștia da, păi sunt angajați la stat. Sănătate. La Bungă Gros. Și eu n-am zis, dar vreau să spun că stau Da. de muncă. Că îl fac sau nu-l fac. Nici nu mai contează. În Nigeria tot la loc se face Păi normal. mizeria. Tu stai curățat cu trotuar. Da. Aia cu înfilaturi, uite. Care cad în copac cu tudele astea. Deci el e picios. Dude. De la dude. Alea negre pătează, alea albe mai Ah. puțin. Și alea sunt lipicioase, îți dai seama dacă se lipesc de talcă. Ștergem pe cobor de la Aușan. Și am terminat. Da, A venit mirosul de pepeneca albe. de acolo, de la... Da. Dar îți dai seama că stau în căldura asta, mama. Cât ar fi de asta să răscoace cum nu mai pun de nimic. Adică verde. Șefolet nou. Mai nou, cred. Nu? Sau cum arată așa? Da, e mai nou, da. Da, da. Se vede și după cur. Îi zic eu, băi, Da. Da, e nou. Se vede după, da. Tu intri în magazin, eu intru la vecea. Mă găsești în magazin. Da. Te găsesc acolo. Mă duc să mai am niște de-alea pentru veceu. Da. Așa că am văzut că mai au unul singur acolo. Iau tot din asta mai ieftine ca să nu mai dăm. La veciul celălalt mai sunt două de la Da? pătrate, da. Aha, bine.
Mai ia de alea dacă... Am uitat la alea acolo, dar nu, n-am mai văzut din alea. Frățică vă așteaptă pe raftul la doza de 500 de litri în variante cu și fără alcool și la preț de 2 litri. Produsul nu se comercializează persoanelor sub 18 ani. Așa o să fac.
Reciclează ambalajele produsului aluminiu sau sticlă, cauciuc și ai un bonus special de 60 de bani. 50 de bani garanție SCR și 10 bani plus ca voucher pe cardul de fidelitate. Detalii în magazine și pe oșan.ro.
reciclarea hârtiei. Până pe 7 septembrie, Adria se duce prin magazin minimum 3 kg de maculatură, cachete, cărți manuale, întregi birou, reviste, ziare, cataloage și broșuri, primuri fără inserții de plastic sau pungi de hârtie neplastifiate. Primește în loc un voucher de 15% de reducere la toată gama de cachete, valabil cu cardul de fidelitate mai Iacoșan, împreună acționând responsabil și facem economii la cumpărăturile pentru începutul anului școlar. Detaliile se duce prin magazine și pe ușor.ro. Asta e 15,90. Cum să fie asta? E 20 de lei asta mare. Asta e 7,49, asta e 25. De la 34,90 la Da, stai intră. 25. Și astea așa? 7,49. De-mi ăla să vezi la ăsta. Ce, ăsta? Nu, ciful. Că m-am uitat și eu la astea acolo și vreo 20 de lei sunt mai mari, astea mai mari. Alea mici poate, nici alea nu sunt vreo 16 lei. Uite aici gheață. Am luat din partea aia, din lateral. Era pe lateral la un din ăsta, tot așa. E 21 ăsta. Băi, ce te-am zis? Să iau o altă din asta sau... Lasă-l acum, lasă-l, ia. Aduc și lapă, mă. Ai și latte ai.
Eu te-am spus. Sau mai bine. Stai că se rupsese una aici, să iau o... Ăsta ție, păcret. Aha. Fiecare cu creierul lui. Da. Hai să mergem. Să iei o sticluță de apă sau de care vrei. De aia cu arome, cu... Arome, mă. Îți arăt alea unde sunt alea astea. Uite, mă, Aha. e 4 lei. Aha. 3 lei 49. Hai să zicem 4 lei. Uite și alea. 3,50 lei. Păi, hai să mai luăm măcar o pungă de asta. Deci asta e cu sarea asta. Sunt mai bune astea, nu? Ai observat și tu că sunt... E paprika. Ai observat și tu că sunt mai... Aia era la Fanta prețul și la Coca-Cola lui 5 lei și... Am făcut și la ce era? 5 lei 39. Stai așa să ne uităm la care. Ăsta, mă. Nesti de mango și ananas. Deci încă a fost. Ieri și ăla de mango și ananas a fost. Nu mai e, s-a golit praful. Ia-ți măcar o singură sticlă și mâine mergem la Seni. Da? Da, mă, de... Ei nu mai sunt, s-au vândut alea de mango. Alea de mango și ananas erau vândute și de fructe de pădure. Deci mango și ananas. Ia, de acolo. Și vreau că nu mai găsesc capul de aia. Și cum le ducem pe toate astea?
Am luat de fructe de pădure, să vedem dacă apare. Am găsit o sticlă rătăcită pe acolo. Da. Dar n-am mai ieșit din cameră nici cafea să-și ia, ca să nu dea ochii cu noi. Ba da, și-a luat. Și-a luat cafea, da? Da. Întâi s-a dus la WC, după ce și-a luat cafeaua. Hai la benzile astea pe noi, simplu. Lasă! Oricare, mă. Hai! Zice că pui în sacoșă, mă. Păi asta și facem. Așa. Ăla era la pachet, nu trebuia să scaneze 2 ori. Ce? Cred că era așa la pachet. Dar nu, singură dată. Nu hai să-l acum. Ce? Era la pachet. Trebuia să scanezi numai o singură din asta. Tu nu vezi că sunt... A, nu, erau separate. Scuze. Mă duci în eroare. Umblu cu prostie. Cu asta scanez 3. 1, 2, 3. Așa. Las că vin cu punga acolo și asta căutăm la legume. Cimbru, pătrunjel. Unde e? Nu, e leuștean acolo. Mărar, ceapă roșie, pătrunjel. Bate unul, dacă ai luat 1 sau 2. Aia să le punem... Dar ăsta nu e pericol. Bonusul este valabil Am înțeles. până în februarie. Da. Odată pe an se resetează sistemul și atunci e riscul să pierdeți. Până atunci tot adunați. Mulțumim mult de tot. Ai văzut cum se face? Am înțeles acum, Păi, da. nu-l scanezi tu de la tine. Tu degeaba l-ai scanat, că trebuie pe vouchere căutau. Ai înțeles, mami? Am înțeles, Așa. nu trebuie să... Uite, acolo sus sunt trecute vouchere și astea, și bonusul și așa mai departe. Deci bonusul îl ai oricum până la sfârșitul anului. Da.
M-am încurcat eu în date. Nu, nici eu nu știam. Dacă nu ne zicea femeia, nu știam. Hai să punem astea că trebuie să ieșim de aici cu... Ia. Nu-i Așa? Sau cum vreți să punem? nu știu, în picioare, ca să punem... Pune și așa în picioare. Da, pune în picioare. Ia, ține tu de asta. Ah. Deci am zis că în sticle și astea de aici. Nu se face așa ceva. Luam de la noi de acolo. Ia. Poate nu găseam, frate, la Lidl. Nu găseai, dă-o încolo. Poate nu găseam. Tu ai dreptate, poate nu găseai, dar chiar să cari de aici. Luam ce apă găseam acolo. Căream de aici. Îi car eu. Hai că simt eu asta. Hai. Am transpirat Ca purcelul, nu? da, la ceafă să-mi fleașă. Nu mă, erai tu la baie, erai și el la WC, făcea treburile, după aceea vine la bucătărie să-și ia cafeaua. Foarte bine, să-și ia ce vrea el. După aceea a plecat înapoi în cameră. Vorba lui Alexandru, ce să vedem ce face, că el e obișnuit să plece în fiecare zi cu noi și acum nu are cu cine să plece. Ia zi, sănătate. Da, Ia, mă. s-a dat cu... Bea din el, s-a dat cu O vină fructată, mango. mango. Era cu cireș, cu mere, cu... Da. Am înțeles acum cu astea. Deci trebuie acolo sus, unde s-a afișate, să le cauți și apeși pe ce vrei. Deci pe voucher. Cel mai e unul care pune pe 12 august. 12.08 a zis doamna, că pe ăla, parcă era de 40 de lei. Îl am și pe telefon. Celălalți că sunt mai încolo, așa că... Iar bonusul e până în februarie, a zis. Aia de 40 de lei la sticle mea. Am scanat acolo și Dacă ai scanat asta, atunci le poți folosi aici. aia am una până în 2026. Trebuie să întrebăm ca să știm cum folosim. Întotdeauna. Să nu ne încurcăm. O să mă uit acasă. Aici să te uiți acasă, trebuie să te citești pe ecran acolo. Tu l-ai scanat, dar nu le ia așa. Decât dacă dai în aplicația lor acolo. Trebuie să iau și țigări. Eu iau câte 2 pachete, le îmi dă 30 de lei. Ce? Nici nu mai știu cât e un din ăsta. E 26, 27, nu mai știu cât e acum, 28 cred că e. Are o Pachetul. hârtie de 5 lei, de 50, ca să-ți dau eu mărunt. De 50 nu mai. Nu mai e. Că n-aș mai fi intrat în card, știi? Cât am aici? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cred că mi-ajung ăștia, nu? 6. Da, mă, da. De ăștia am și eu de 10. De 50 nu mai am. Îi dau și noi nouți. Zic că îi dau și noi nouți, uite. Și 30 de lei dacă e de aici. Ia și bea. Îl păstrăm? Nu, îl păstrăm. Ha. O aruncăm undeva.
să dă la presă, încă nu e deschis. Mai e? Hai, carne de unde? Nu mai știu. Doi am și eu de 10, am și eu. Dacă îți trebuie de uleu. Și la mine e grav, eu văd. Asta pe i-am pus serie acolo. Am vrut doar serie. Mă apără roșu din două. Să rămână acolo, nu știu. Uh, 59, deci sunt cât e? E 28. 29, 50. Da? Nu, 29. 29 fix. Dacă e 59. Hai, dă-le încolo, mai îmi bat și capul acum, Doamne ferește. Hai. Da. Hai. Mai facem pauze. Am zis să nu mai merg. La el era 26. A trecut vremea de Da. Așa e și la Winston, mă. Tot la fel prețul. Da. Tot 29. Da. A fost bine înăuntru și afară e geale. De acolo, de canal. Mai am niște cartofi. Rog, domnația aia fac o mâncare de cartofi. Dacă vrea să mănânce, stau ca să mănânce. Dacă nu, mănânc eu. Să ducă unde vrea. Pentru Alexandru mai am o topă din aia. Mai Da. sunt supele alea la pahar. Care dacă tot le face mama. S-a învățat prost asta. Uite că prind bine voucherele astea, știi? Mai ai câte o reducere, n-am mai plătit 100 și am plătit numai 80 și ceva de lei. Păi, vezi? Da. Ne-a văzut doamna că suntem în dificultate. Alea ce mai avem le păstrăm când suntem mai înainte de pensie, știi? Da. Și asta ca să mai scadă de sumă. Ei, pe ăla nu l-am scanat deloc pe ăla pe 40 de lei. Foarte bine, pe oricum nu ți-l lua. Îi lua, că era... Și altă dată, când mai vrem să folosim, îi întrebăm. Nu, Da, nu. nu este o rușine să întreb. Așa, mai facem pauze. Trebuia neapărat să stai cu ăla în mână, nu poți să stai cu ele în geantă.
Ce ai de gândă? Să zic că să rămână, că e car viața la mască, e pentru el. Legat de eventul ăsta. Altfel am fi morți. Da. Nu găseam astea șmecherii, fii atent. Deci nu erau puse pe rafturi acolo, erau undeva jos băgate așa, ca să nu să le iei pe alea mai scumpe întâi. Zicea să mă uit eu cu atenție, că m-am prins ăștia. Da? Ca și la Lidl ăștia. Zice, să fiți atenți că produsele care sunt în față au termenul de garanție mai scurt. Le luați pe cele mai din spate, că alea au termenul de garanție mai lung. Dacă vreți să păstrezi mai în timp mai lung. Ei te învață că știi că ăștia sunt șmecheri și fac niște chestii de astea. Mai are apă minerală să-și mai facă cu din alea, nu mai cumpăr și sucuri și... Sau are lămâi, am luat lămâi să-și facă citronat. Păi, dă încolo de treabă. Ce suntem cărăușii lui pește prăjit? Așa e, Vreau să prăjești de azi la tine. E o vorbă așa, ca să nu zic mai urât. O să o pui și jos, că dă încolo de sacoș. E grea, ce să mai... Oh, mamă, păi dacă O lăsa să treacă asta. trebuia să lase oamenii pe trecere, nu putea Da. să se... Degeaba, Și sunt... se vagă, să dea bun Exact. așa. Se dă Nevoie. peste oameni, după părerea lor. Că sunt din așa.
oameni care mai caută și le duc la... Ce caută? Păi, da. Sau după tine te oprești de câte ori simți nevoia. M-am încălzit și eu, vezi că e totuși așa, o vreme din asta care Bate vântul, da. chiar bate de aproape, nici nu simți. Exact, da. O să plimbă pe jos, să-i treacă nervii. Cu mașina pe jos, Da. să-i treacă câți din cap să-i... Că tot vrea să ducă mașina, dar probabil n-a găsit ce-i trebuie, nu știu dacă o găsit. A, găsim adică. Să ducă la nenea ăla. Să aducă unde vrea. Da, chiar vorba. Indiferent unde, bine, băieții ăia de la Autopro ăla, dacă era, aducea și în aceea zi, știi? Dar probabil sunt lucruri care trebuie să le aducă mai de departe. De un pic mai departe, așa. Așa. Sunt piese din astea care probabil le aduc din țară de undeva și atunci e mai...
foare, mamă. Ce? Să luăm. Zic, astea de foarte trebuie în soare. Uite, când mai mers, ne uităm și pe la Kaufland. Parcă totuși ăla e mai aproape un pic. Da. Da, mă, 29 de lei. 29, 50. 50. 29 de lei au venit amândouă mașini. 59. Mi-a dat un leu ăsta. Deci e 28,50. Cred. Nici nu mai contează. Hai cum avem. Mai avem o Teruna. zi, bună ziua. O zbuticură de băți. Apa trebuia să scot pe 1,2 leu la 5 litri. E apa României, nu e apa, nu e făcută de ei. Are pus la 200 de metri.